găsit! Vă spunem din nou, Mariana și Petru, protagoniștii acestui canal. Așa cum v-am povestit în episodul anterior, ne aflăm într-un orășel de pe coasta Mediteranei și acesta este orașul Caș. Ne aflăm în acest moment în portul orașului Caș. Este un port mic și aglomerat cu o marină modernă din provincia Antalya, cunoscută pentru bărcile de pescuit, iahturi și feriboturi. Acesta este și motivul pentru care am optat pentru acest popas, deoarece ne-am dorit să ajungem pe cea mai mică insulă locuită permanent din Grecia. Această insuliță se numește Castellorizo și este o insulă și municipalitate grecească situată în Marea Mediterană de Est, aproape de coasta Turciei, la aproximativ 2 km distanță. Este cunoscută pentru peisajul său autentic, cu case neoclasice colorate, un port liniștit și o atmosferă relaxantă, neafectată de turismul în masă. Insula este de asemenea faimoasă pentru rolul său în filmul din anul 1991, Mediteraneo. Castellorizo nu este cea mai mică insulă din Grecia, ci este doar cea mai mică insulă din Grecia locuită permanent. Insula are o suprafață de aproximativ 10 km². Populația insulei Castellorizo este de aproximativ 600 de locuitori care locuiesc permanent pe insulă. Călătoria durează în jur de 20-30 de minute pe un singur sens. Evident, toți călătorii trebuie să prezinte pașaportul înainte de îmbarcare. Cea mai simplă modalitate prin care poți vizita Castellorizo cu plecare din Caș este să iei feribotul, care are curse zilnice. În Caș există nenumărate agenții de turism care vând bilete pentru această experiență. Noi am plătit 34 de euro de persoană. Călătoria pe mare este scurtă, plăcută și îți va oferi posibilitatea să admiri peisaje absolut minunate. Vei avea la dispoziție în jur de aproximativ 6 ore pentru a explora micuța insulă Castellorizo. Pe insulă nu este disponibil transport public, însă având dimensiuni reduse îți va fi ușor să bifezi atracțiile sale principale. Noi am vizitat insula la jumătatea lunii august, însă vă recomandăm să alegeți o lună mai puțin călduroasă. Odată ajungi în portul insulei, nu vei avea cum să ratezi înșiruirea de taverne grecești localizate pe malul apei, după cum vedeți. Acesta poate fi unul dintre locurile în care să te oprești pentru a lua masa de prânz.
Pe această insuliță vei putea mânca multe dintre preparatele cunoscute tradiționale grecești, de asemenea pește și fructe de mare proaspete. Noi suntem mari iubitori de fructe de mare, însă de data aceasta am mers pe recomandarea chelnerului. Chiar vine pește. Rapid. Bineînțeles că prețurile diferă în funcție de ceea ce vrei să mănânci. Noi vă urăm vizionare plăcută și dacă v-a plăcut conținutul nostru de astăzi, scrieți-ne în comentarii. Și nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, pentru că e gratis și dacă vreți, dați-ne și un like. Până data viitoare, ne vă urăm toate cele bune!